Salutări și bine v-am găsit la un episod de zi alături de Loris și Rares. De aceea eu sunt spus ultimul mereu. Și Andrei. Mă simt neputincios. Mi zici și Andrei. Mă simt ca un grăsan. Nu contează, vreau să fiu spus primul. Glanțe de SKS. Che pasa, che pasa. Buonasera. Bă. Andrei, vezi că e unul sus. Serios? Cred. Da. Poate e Loris. Loris, tu ești sus? Eu sunt cu Pola, în jos, sub scări. Atunci un ai. Ai lutat casele de lângă noi? Apoi stai mă, că el nu e cu noi aici. Ai grijă, Andrei. Unde-i tip, ai zis? Mi se pare că e sus, nu știu sigur dacă e un item sau e un tip. Stai că mă uit acum prin glitch. Nu e mă, nu cred. Haide. Stai. Plecat, da, nu e nimeni, ok, gata, nu e nimeni, nu e. Să am halucinații, uite glanțe de shotgun, nu vrei, Andrei? De ce? Dar vreau să-mi pune pe hotbar pipsiu. Când dau cu F să-l iau. Ce e acolo, cine buneli? Hai să mergem să-l găsim scope pentru M4. Dacă găsesc scope-ul ăla cu punctele să-mi-l dai sau acolo, că n-am plăci. Ai roundbox-ul full? Da. Aș arunca niște glanțe de shotgun, că nu știu dacă nu cred că... Are Androbi shotgun. Andrei, blasta lor, îți vezi că eu acum intru în hangar. Sunteți pe ei. Tu ești în hangar acum? Da. Unde ești, Loris? Am găsit un hangar mișto, Loris, dacă vrei de M4. Dai damage, al meu. Uite bunții, mă. Să schimbăm bunții, toată. N-am nici mănuși, n-am... Am boots de... Eu am boots de militar. Eu intru în al doilea hangar. În al doilea? Combat boots. Da, vă văd. Eu sunt în al doilea hangar. Military boots, perfect. Loris, te urmărește un tip? Adică un zombie? Da. Ah, ok. Eu sunt. Credeam că vă văd pe voi doi, ca fiind Loris și zombiu. Și era cineva. Da, exact. Noi. Dar știi că dacă aș fi boss... La începutul carierei mele de Daisy, mă rog, ceva în genul ăsta, și aș fi văzut pe tine în hangar, aș zis, oh my god, e un tip în hangar, unde sunteți, băi? Bă, ce fac? L-am murit zombiu. Ce vrea? Ne-ai dat poziția, măi, acum. Ai căutat Loris și în clădirea de lângă, ai făcut ăla. Nu. Nici nu m-am chinuit. Stați mai întâi să intrăm în asta, în chestiuța asta, să ne organizăm puțin. În casuța asta micuță. Pe aici să găsesc mănuși, chestii și eu n-am mănuși, băi, aveți? Opa, i-am dat la tabă. Da. Aveți mănuși? Că ai Loris? Da. Hexo. Sac! Da! Nu-l lua, că n-ai ce face. Ia-l, mă, ia-l. A, mănuși, perfect. Loris. Și ce vrei să facem cu el? Dacă îl pui pe cap cuiva, nu mai poate să mai vadă deloc din third, din first person. Mai din third. Nu te pot spune pe third. Da, atunci e clar că nu mai ce mai face. Noi de ce mai intrăm aici? Că ai zis că n-ar fi nimeni. Și ce ai lăsat mâncare pe aici, Loris? Ce? Găsim speed loader de Magnum. Și acum mă întristam că nu am luat Magnumul, când de fapt n-aveam planță pentru... Eu am Magnum. Ai închis. Am și eu. Ai închis ușa, deci eu zic că... Să nu ne panică. Stai, mă, eu de ce am intrat în asta cu cupola? Nu știu, noi suntem în cealaltă. First aid kit, cu ce? Cu atâtea chestii e cineva aici. Înseamnă, cred. No, ați luat surpresorul. Vreau eu Magnumul. Magnum. L-am luat. Glumează. Okay. În camera de jos la cealaltă de lângă cupola. Loris, stai să-ți dau surpresorul. De jos, jos, știi, nu? Da, pe-l confund, că acum arătați că am la fel, numai ghiozda nu vă diferă. Deci eu am roșu, și portocaliu și Loris. Stai, unde? Nu e nimeni sus. Mai urcăm? Hai. Da. Nu e mai nimeni, m-am uitat. What? What?
era filmată față, deci într-un fel a intrat prin perete Andrei și a fost așa de... What? What the fuck? Cine încarcă? Eu. Aici e un ghiozdan cu... E un ghiozdan aici cu CR75 cu încărcător. Ce? Băgat în el, e un ghiozdan băgat în el cu un CR75. Bă, eu zic că e cineva pe aici. S-o fi deconectat, știi, ca noi. Bă, dar noi avem iteme, de ce mai facem acum? Nu înțeleg. Nu putem să intrăm și pe noi pe un server cu 20 să murim și gata? Nu. Dar nu, asta e chiar... A, dar stai că eu n-am scope. Da, hai, aveți dreptate, copii. Eu nu pot să joc, că n-am, nu văd când trag. Deci fiu la foarte mare. Cine stă cu compasul? Eu stând jos, m-am deconectat în camera de jos. Cu câți spleri? Mă sută. Eu știu să localizez nordul Friarilor. Și eu. Nu. Lumea, stăm compas, like a boss. Eu cu Dick. Eu oricum nu-mi trebuie. Da, nici mai da. L-am luat doar așa. 7 player. Revenim cu un nou server. 7 player la 2. Închide ușa și așteaptă. Închide ușa, Loris, și așteaptă-ne. 2, 1. Please wait. Dar câte secunde vă dă? Câte secunde vă dă? Păi mie mi-a dat 90, când am intrat mi-a dat 50. Am ieșit și am intrat, nu mi-a dat 50. Cine e ăsta? Eu. Așteptați-mă și pe mine. Deci, mi-a dat 90, am ieșit și am intrat, nu mi-a dat 50. Asta, helmetul. Da, eu. Este... Waiting for cause la mine. M-a scos! Jur! Să mă ori, eu mă enervez. Uite un zombie! Mi-a dat deci incredibil! Yo. Uite, mamă, cât suntem pe server și mi-a dat din nou Raichu 1-1-2 numele! Aha! Aha! De-aia nu te vedeam eu cu râu, bă, înseamnă că... Bă, cine ăsta? Un noob! Bă! Andrei, îl vezi? Da, mă! E un noob, hai să-l împușcăm! Poate mă împușcasă, de ce vă fac? Poate! Dacă te faci în canșa să te salvezi cu epinev prin... Da, uite, mi-am dus să nu încercați pe prostie. Am X-ray pentru câteva secunde. Văd un zombie. Nu pot de câteva secunde, văd totul, perfect. Nu e nimeni, din păcate, în clădire cu noi. Din păcate! Așteptați-mă, mă, și pe mine. A, bă, nu, mă, din fericire, nu. Din păcate, da, da. Bine. Așteptați-mă, mă, să-mi fac setările, că mi-a resetat-o. Bă, eu aș fi vrut să fie cineva aici. Bă, așteptați-mă și pe mine, vă rog. E sus. Bine că stați în cameră, vă rog și eu odată. Băi, am 4 spite-uri, 4 răspodin vas, 4 pipsi-uri și 2 notă cola. Bă, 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 bă. Și ce propui? Cine ăsta? Ah, Andrei. Să nu cumva să intră. Să nu cumva să intră. Control, smoothing 0, asta 0, mouse and stick pe 1. Eu am dat MP. Cine-i pro? Câtă nebunie. Pantaloni mari. Yes! Eu urc. Știi ce am găsit? Eu acum sunt tot gri. Deci tot eu urc. Știi ce am găsit? V-ați închis în cameră fără mine. Da. Deci, cât jeg. Încă cât de... Să. Câte gloanțe am eu acum? Stai că-mi iau ghiozdanul ăsta roșu mai... Am 90 de gloanțe. Vai, protejați un pic că eu trebuie să mut o grămadă de chestii. Dar de ce? Că-mi schimb ghiozdanul, că-i mai șmecher ăsta, că nu e așa de stricat. Eu nu mai stau în colțul ăsta niciun caz, mie să nu mai cad din nou. Ei, ies, chișet. Băi, tu stai fix în dreptul ușii, Andrei, și dacă vine unul, eu n-am cum să-l împușc. Că stai tu acolo, știi, și... Da, de ce eu? Dă-te un pic. Nu mă, Andrei acolo și acum. Dacă mie ceva și te omoară, nu-i vina noastră, Andrei. Nu știu că nu-i. Ți-o zic de pe acum. Mi-asum asta. Bă, ce șmecher! Ce șmecher e fără scope. M4 fără scope, pui. Eu beau. Minunat. E nerva, mie nu-mi place. Gata. Mi-e place și ți se mișcă și rapid, uite-te. De rapid se mișcă bine, da, n-am ce zice. Bă, dar să mă recun, nu-ți place. Mi se pare nasol joc. Mă rog, de aproape. Da, cine are Magnum? Eu. Eu. Bă! Am omorât! Bă, Cancer, dă-mi! Bă, care m-a omorât? Sunt Cancer!
You're dead! Loris m-a omorât! You're dead! Nu te-am omorât, nici n-am tras! Eu l-am omorât pe ăla și nu mai era nimeni! Și eram în canșă și eu m-am mai eu nu știu cine m-a omorât! Eu l-am văzut pe ăla cum cade pe jos și apoi... Da, eu l-am... A căzut ăla și pe aceea nu s-a mai întâmplat nimic. Mi-am rupt piciorul și apoi am murit! La mine eu am căzut după ce Loris protejează-ne corpurile. Că ne întoarcem, nu ne lua nimica. Efect, mai bine aruncă pe jos totul din da, ceară. Aruncă pe jos. Ia de la mine și de la Andrei. Și ai grijă să nu mai vină vreunul sau să nu mai... Ai, capul meu, mă. Sunt 4 cadavre. Cum 4? 4. Păi eram... Sunt 4, erau 2. Eu afară și voi, 2 și încă un tip. Înseamnă că erau 2, mă. O, tipul avea e 4 și... Foai, oh my god, am salvat. Aruncă totul pe jos. Deci fii atent. Ia mi-a ce... dat spawn la alea 3 case. Ia ce tot ce trebuie de la aia 3 și ce nu trebuie lasă acolo, dar intru pe aia, intră în cameră și nu pot să cred. Exact, dar nu pot să cred, Andrei, ghiște să ghiți unde mi-a dat spawn la alea. Andrei, ce aveai? Un mountain backpack. Da, știu. Băi, ați ruinat toate sucurile. Ce? Ați ruinat chestii din mountain backpack? Sucurile, da, de alea ruinate. Mă, nu, stai, mă uit imediat, așteaptă. La mine, uite-te, sunt jocuri. Că mă mai salvez chestii. Ce... Și fix îmi găsisem și eu încărcător aruncă de șer. Aruncă-le datele de pe jos. Bă, fix îmi găsisem, băi, deci fix îmi găsisem și eu glanțe și încărcător de M4, mai ca lumea, fix atunci trebuie să mă omoare boule. Mă uitam, deci când ai deschis la ușa, eu erau supat glanțele. Ce naiba, deschisem... mă, frate. Deschise la ușa și direct m-am ridicat să-l împuși pe ăla. Și eu am început să trag în ăla. Mi-a ruinat toate încărcătoarele și chestiile lor. Păi o ruina din chestii, nu foarte multe, dar... Long race go pe bine? Mie cred că, vezi, la mine dacă mi-a ruinat pantalonii, că știu că mi-a rupt picioarele și... Bă, așteptați un pic, că... Nu, hide... Ba da, hide body, lasă că... La aia doi, ia, aruncă totul de pe ei să ne luăm. Dai grijă. Arunc tot, deci vă luați de aici ce vreți voi, că... Da, mă, deci și de pe e noi... E full camera! Și de pe noi să arunci tot! Și eu știu că pantalonii mei aveau gloanțe în ei, deci știu să-mi iau. A, eu sunt lângă vapor, ce șmecher. Eu sunt la naiba, lângă aia 3 case. Mă duc Loris, să mă simt deci să mă anunț când ai puțin timp ca să-ți spun ce să... cu ce să mă ajut pe mine să-mi spui ceva chestii. Că acum eu înțeleg, știu cum e să rămâi singur supraviețuitor și să... trebuia să te ocupi să protejezi corpul și să le arunci chestii. Exact, știu și eu cum e. Bine, deci, dar n-am murit de multe. Când ai puțin timp liber... Ți-a salvat toate chestiile din backpack. Mie? Da, cum deci... Cum le-ai salvat? Sau ce sens? Uite, deci ruined totul a tău rare și e ruined. Backpack-ul tău e ca lumea, adică nu... Și la mine mi-au ruinat pantalonii sau ceva? Sau ce mi-au ruinat? Da, mă, nu știu, că sunt o comandă de chestii. Eu n-aveam chestii, bine, mă interesează M4 dacă e bine. Eu mâncarea și sub. M4 cum e, bă? Bun, Andrei. Al meu zim despre mine, cum e M4. Deci mie nu mi-a dat un backpack, nu mi-l-a dat. M4 zim cum e Akogu, cum e M4. Bă, mă, las un pic, așteaptă un pic, că... E plin aici, nici nu știu ce să fac. Și aia doi ce arme aveau? Unul M4 și unul SKS. Așa, și am văzut un zip. Bă, eu l-am văzut doar pe ăla pe SKS, eu l-am omorât pe ăla cu SKS și ăla cu M4 nu știu ce l-am omorât. Bă, eu l-am omorât, pe mine m-a omorât ăla cu M4 și eu și eu am tras în ăla cu SKS. Am dat am dat clipper spawn și m-a scos. Foai de capul meu, nu, las. Maximum number of players, deci nu cred. Da, mă, suntem chiar o grămadă, mă. Și de ce fii de mine m-a scos? Uite un M4, deci știu că am salvat un M4. Al meu era, da, încearcă să salvezi, ia gloanțele lor și mi le dai tu înapoi, că știu că aveam grebut. Mai ia gloanțele de M4. Ia-le. Bă, le-am luat. Și dacă mai ai spațiu, ia mâncarea mea, deci am destul de mâncare. Sucurile nu sunt așa importante, sunt numai multe, dar mâncarea... Nu am mai găsit gloanțe, stai mă. De M4 aveam eu grămadă găsit. Eu în ghiozdan aveam niște mâncare și în pantalon. Bă, dar mi-e full backpack-ul de gloanțe, deci eu nu mai... Aveam eu roundbox. Avea Rareș roundbox, era full roundbox-ul tău Rareș. Foarte, da, nu mai știu, jumate din el pe acolo, era mult oricum. Eu zic că nu contează alte gloanțe care l-avea Rareș, în roundbox era de M4. Yes, epinerfine și auto-injectorul ăla, știi?
mâncare, sucuri, chestii, salvează, hai, hai. În backpack cu meu aveam 3 chestii de mâncare. Bă, ce mă enervează cu maximum player of course. Lori, dacă poți să, dacă o să trească să dai ceva change de la 6-5, să încearcă să iei în 4 mână. Să mai fii atent și pe la ușă, că suntem chiar foarte mulți, deci... Sunteți pe 40, crezi că sunteți 40? 2, 4, 6, 8, 10, 11... Cine vine aici și lutează, zice ai de capul meu. Asta e cea mai tare zi. Suntem la 40, bă. E cam ca și ce-am găsit noi la tipul ăla din... De pe cupola, știi? M-a băgat mă și pe mine, joining game, da mă, suntem 40. Ruined, tot, tot, tot. Ai grijă, Lori, suntem 40 pe server. Full, nu? Da. E perfect. Lori, o zic să luăm chestiile și să ieșim după aia. Păi, normal că așa face. Este să-mi dai și mie spawn. O, lângă Lumber Mill mi-a dat spawn. Bă, Lori, să zic atunci când vin, că ajung în vreo 3 minute, luăm cât mai multe lucruri, eu fac ceva cu sucurile mele și plecăm. Aveți grijă de la mine, dar și dați-mă și pe mine. Dar eu vin, nu trebuie să mai lași pentru mine, că acum sunt în Lumber Mill. De fapt, tu tai, deci o să ajungi cam la 2 minute, cred că, după mine. Păi, cam așa. Tu unde ești acum? Eu sunt pe drumul ăla random, care nu văd nimic, dar știu că... Păi bun, dar chestia e că cam cât mai ai? Nu știu. De cam un minut până văd hangarele în dreapta. Este unul afară, dar nu pot să lutez de la el chestii, că mi-e frică să nu fie cineva. Nu mai luta nimic, stai cu ținta pe ușă, efectiv, nu da, mai stai cu ținta pe ușă. Altceva să nu mai faci. Și dacă vine unul ciuroi, că nu spune oricum când vine. Exact, ar vrea vreunul dintre ei scope la M4 sau ceva? Doris. No. Nici unul. Acolo e ruin tot. Nu! Doris, în ce clădire? În ce clădire erați? În aia de lângă cupolă? Da. Pe mine m-a omorât ăla cu M4 lui tâmpit. Ba nu, nu se poate, nu. Am auzit parcă încărcat. Că încărcat cineva. Nu, te rog. Și dacă vine unul, îi dai ciură, nimica. Care are și destule grand, clanțe. N-aveam foarte multe. Aveam ceva, dar nu foarte. Al doilea meu, al doilea kill pe ziua de aia. Și eu l-am omorât pe ăla cu SKS. Bă, încarcă cineva. Bă, nu putem ști cine l-a omorât, că și eu trăgeam când a murit, deci... Nu știu, tot ce știi că l-am ciurit rău, bine, putem să zicem că... Hai să zicem că nu l-am omorât. Pe ăla de afară, dar după a venit. Bă, l-am omorât toți trei pe ăla. Lori s-a tras în ăla, Lori s-a tras în al doilea. Nu, Lori s-a tras în ăla cu M4. Atunci noi doi l-am omorât pe ăla, că eu cum l-am văzut, am început să trag în el, deci am tras, cred că vreo 3. Nu, eu l-am văzut din prima, cum s-a zis, și am pus ținta. Deci eu am reflex bun cu M4. Deci voi trăgeați după ăla, la ce omoră, și după a venit al doilea. Ăla cu M4, a venit ăla cu M4 și după aceea l-am văzut. Să nu mă mă. Eu pe ăla cu M4 n-am. Asta e că azi... A, la Radu am ținut pisul lui în brațe. Și m-a prins de haină. Mă, pe ăla cu M4, deci eu și tot ce știu e că nu l-am văzut pe ăla cu M4, dar eram unconscious și am auzit glanțe de M4 și am murit. Și-mi dă... Crash! Mi-a rupt picioarele, cred că ăla cu SKS, dar nu sigur dacă ăla da... Ăla era mort, a murit repede la cu SKS. Da, ăla nu m-a luat nici deloc, deci ăla cu M4 mi-a rupt picioarele și apoi cred că a murit de la bleeding. Mi s-a făcut foarte repede al negru. Avea Fire X pristine. Băi, pe mine nu mă mai scoate din DayZ, mi s-a dat Crash, nici către al DD nu merge. Spune-mi, te rog, Andrei, că ești aproape. Stai aproape, ajung într-un minut, cred că ajung la tine. Ia că sunt statura din... Bă, stai, spun, da, în aia. Cu... De lângă cupola? Da. Să-mi spui când deschizi ușa, că... Da, spun, clar. Îți nebun rău, acum. Mamă, după, dar cât ești aici, dacă ar veni un baby aici, știi ce ar face, mă, cred că are aici de fericire. Are nebunii, n-ar ști ce să ia, cum eram noi când eram așa mai la început și am găsit pe ăla, știi, de la omorât, la omorât rare și... Da, mamă, deci nu știam ce să iau, erau așa de multe, dacă încă m-am uitat la video și erau atât de puține, de fapt. Andrei, acum ar trebui să mă vezi pe geam, dacă te uiți. Trec, acum am apropii de gard. La mine nu se poate, frate, deja de 3 ori mi-a dat crash, de 2 ori m-a blocat, aș trebui să-și mă și omor, ce naiba.
Fix, deci în momentele astea îmi dă mie, când suntem așa fără nimic ca să luptăm și așa, nu niciodată, dar acum nu e momentul ăsta îmi dă. Mă rog, nu contează, Loris, deci acum asta e așa, acum intru în clădire, acum urc pe scări, vă dau. Bă, de la 10 playeri am ajuns acum la... Acum deschid ușa. Da, da, intră. Închidem. Eu lotez de la asta un pic. Ia-ți itemele tale, Andrei, da, pe ale mele să le lăsați acolo, că vreau să-mi dau singur. Cine ținta? Tipul de afară ăla cu SK să avea ăsta, Andrei de Dom, așa. Avea Firex. Și mai este unul. Deci sunt 3 Firex-uri aici. Da. Unul la mine unul și pentru fiecare, unul pentru fiecare. Unul la mine și două. La Andrei poți să iei de la toți ce vrei. Dar mai puțin de la mine sunt lăsat. Uite, bă, ți-am găsit în 4 ore, adică da, lasă supresorul și încărcătorul. Dar chiar nu știu de ce nu pot să-l iau. Lasă. Ah, uite, Andrei Magnum este unul prins. E al meu ăla. Magnum. Era al meu. Da, mă, uite, nu văd M4. Mi-a dat spawn. Fuck. Uite. Nu. Ba da. Aveți grijă, mă, să nu vină un. Lori, unde-i mâncarea mea? Mi-a luat tu mâncarea din ghiozdan. Cum? Aveam 3 chestii de mâncare în ghiozdan, mi le-a luat tu. Să-mi dai când mă întorc roundbox înapoi și toate alea lor. O grămadă de chestii. Da. Da, mă. Iar pe ăla albastru și nu toată să scolpă. Hai, că am luat-o din nou pe drum. Ia eu Firex-ul damaged. Și mi-a prins blugii cu gheara. Dar nu puteai să faci configure când alergi? Nu, fac și nebun. Ia-mă, parcă rol. Loris, mi-ai luat mă, ți-am zis că am 3 chestii de mâncare în inventar. Andreea, i-am zis că îmi iau tricou și mi-a scos coșul. Video quality. Gata. Nu, mi-a resetat. Stai să dau stai? Direct. Stai, aveam mă zi o lag. Loris, ți-am zis o dată. Ți-am zis că am niște mâncare în ghiozdan, ai luat-o cu tu? Am luat și eu din ea o grămadă. Dă-i o lupă, Andreea, apoi. Eu aveam 3 chestii de mâncare sau... Dă-i le luăm. Uite, ține. Tu doar ni le-ai protejat, dacă nu ești ciorditor să ne furi. Nu, mă, dar nici nu vrea să le fur, le-am... Evident, le-am lăsat. Noi trebuie să împărțim, că suntem echipă, suntem în clan, cine eu, deci, odată da, mă, înțeleg, când mă întorc și îmi refac și eu astea, când mă întorc eu și iau itemele, ieșim instant. Stai că mănânc niște sardine 17%. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 37, 39, 40, suntem full. Văd că mi-ai dat și încă chestii în plus, dă-te un pic, Lori, să stau aici. Bă, am stai, protejează-mă un pic să-mi fac un pic de curățenie ceva. Eu am o grămadă de glanțe, deci dacă tu uiți în backpack-ul meu... Păi da, trebuie să mi le dai, alea de 4 să mi le dai, că toate că aveam multe. Să aveai 90 sau ceva. Le împărțim acum. Le împărțim, bine, că eu trebuia să-ți mai dau, eu trebuia să-ți mai dau 40. Ție. Ca așa e, ca să avem egal. Am ăs hungry, totuia, atunci mai ai mănânce. Eu sunt hungry și... Eu beau din sucuri, stai așa că eu o să beau din sucuri, că oricum am prea multe. Păi da, să-mi păstrezi și mie, Andrei, că eu stau stii. Îți păstrezi oricum, dar oprește-te la baltă să bei. Pun-o la baltă, mai am. Când o să fii, că nu contează, și eu m-am oprit 10 secunde, mi-a hai, nu, nu! Ce? Yeah! Ce, mă? Ce? Uite, momentele astea când întreb pe cineva ce e și el... Stai, zi, da, știu. Da, zi acum. Te-am întrebat ce e. I-ai zis e. E bine. Zi-mă ce ai făcut, bine, ce bine, e foarte bine. A, nu, am reușit să... Da, uite, țin 4, l-am găsit. Lasă-l acolo. Nu te atinge de M4, bă, prețios. O să o să zac acolo până se întoarce posesorul fantoma. Oh, ce șmecher. Loris. Stai, mă, să-i pun la rareș pe M4 un scope. Ce scope? De la normal, că fac ceva... De ce scope ai? Normal. Dacă l-ai pe la cum... Stai să-ți-l țin în mână și să-ți-l mod, știi? E printre primele ori, primele ori sau oare... Uite, bă, 2 M4 ori aici, Andrei... E pentru prima oară când chiar îmi doresc la punctuleț mult rău. Haideți că eu mă apropii, ar trebui... 2 M4 ori, deci...
să-l mut un pic. Acum ar trebui să fac hangarele, sunt prin pădure, știi? Bă, cine a băut? Nu noi. De la voi a băut cineva? Nu. Nu sau da? De atunci, vedeți că uneori aud macrourile de lângă voi, deci ar putea să fie cineva lângă voi, aveți grijă. Dar nu n-am auzit. Știu eu, un bug. Ba, bug, m-a făcut Diana, zic bug. Bug. Băi, să stăm cu Zenda pe ușă, să nu mai facem... Bă, mă, se face noapte. Cum, frate? Se face, că se vreo când am intrat era ora 4. Hai, că... Pe la 5 jumate se face noapte. Bă, am văzut... Ai grijă. Ce-a fost ăla, mă? Ce? Cu zombie? Stai pe ușă. Am văzut ceva, dar nu știu ce. Stai pe ușă. Stai, mă. Stai pe ușă și când vine Rareș... Vă anunț când vin, dar să nu mă împușcăți ce. Să ne anunț că eu vreau acum... Mi-e frică să deschid ușa, că nu vreau să o deschid ca să lutez și pe aia de afară și să fie... Da, ăla de afară avea eschez verde. Și câteva glonț. Eu aș vrea eschez verde. De aceeași chestie ca parcă e verde. E aceeași chestia, că lui e verde. Oh, un tip, s-a deschis ușa. Bă, Loris. Loris! L-a făcut praf! Oh! Așa, bine. Las, mă, relax. Păi bine, cu M4, ce avea? Ăla. Ce? Poate-mi zici că avea eschis, să vezi ce râd. Bă, Loris, eu zic să știi cum. Tu să stai aici, fii atent, Loris, tu stai aici. Am un pic să mă încarc ăsta, zi, stai. Ce stai aici unde stau eu, că dacă vine un tipul ciurui, și eu stau unde stai tu. Efectiv, eu... să ruin toate glanțele, așteaptă să dau split, rog. Păi măcar du-te acolo sau ceva, că... Eu acolo nu, eu nu trag atât de repede cu eschez și acolo o să mai descoperi dacă e un tip și te vede acolo tu-l ciurui, dar eu n-am... Băi, aud split-ul de la voi, un bug, și vă aud până la mine. Băi, unde naiba am ajuns? Să știi că eu am băut un pic înainte să spui tu dacă a băut cineva, cam cu 20 de secunde, deci... Nu cred! Cred că m-am pierdut. Am mers pe rută, dar nu știu unde am ajuns. Bă, Andrei, așa, perfect. Deci aici, dacă mă lași. Unde? Uite, aici, chiar unde stau eu. Nu e bine, nu... No, uite, stau aici. De fapt, nu, mă, dacă tip... Bă, deci... o benzinărie pe aici, în apropierea hangarelor. Ascultă-mă, dacă cine... un tip vine aici, deschide ușa și lutează, cum a făcut ăsta? Știi, și atunci, în timp ce lutează, iar, eu... Iar, mă, își bate, nu ne vede, atunci dă-te să mă duc în colț. Aici, aici, da, aici. Stau aici și tu mai încolo. Da, băi, dar nu înțeleg, frate, unde am ajuns? Păi am mers... Eu dau split. Bine, am luat-o pe alt loc, dar... Nu înțeleg, nu cred că am ajuns așa prost. Fuc. Băi, nici nu știu cum timerul. Tu vă încur. Bă, îmi place, îmi pasă. Slăbirea are și rapid de timer. Nu știu unde sunt. Timerul mai indică 2 minute. Ce 2 minute? Și... din filmare, mă rog, o să fie... Dă-l încolo, poți să închizi și ce naiba. Ce să închizi? Filmarea. De ce? Mai... Păi, dar nu contează. Să nu conteze. A băut cineva de careva dintre voi? Am auzit și eu, mă. Eu aud oricum tot, deci eu pot să vă zic care sunt, e ca și cum aș fi lângă voi. Bă, dar unde sunt? Andrei, tu ai un pic grijă lângă mine, știi, să nu te spun cineva cu tot. Ai, frate. Da, am în vedere și... Am dat de un oraș, super. Să-mi spui cum se numește, că mă uit pe Survivor dacă are... Nu știu cum se numește. Băi, știi că pe unde cred că s-a dus Rareș? Prin... pe ruta de la Bere... prin Berezino. Am tăiat, mă. Nu știu pe unde sunt total pierdut. E un oraș care merge pe... Deci fii atent. E strada pe care mergeai tu și apoi la un moment dat ajunge în oraș și strada se bifurcă în două și în dreapta e un magazin. Nu știu, cred. Bă, Loris, s-a auzit Magnum. E o benzinărie pe aici. Lasă split-ul, s-a auzit Magnum aproape. Ultimul. Ok. Split, să am glanțe, știi, să-mi încarc încărcătorul de 60, că...
Îi l-ai furat pe-al meu, nu? Păi n-a ce să fac, îmi trebuie multe glanțe ca las, să... mi-l dai înapoi când ajunge. Apa. Dacă mai ajung, că... A, uite, ajunge pe ploaia, perfect. Păi, dar unde naiba sunt? Nu pot să înțeleg. Adică am luat exact pe rută, deci am dat exact de chestiile care trebuia să dau în rută. Exact casele, exact totul, până când am ajuns unde am pus pietate și acum dau de... A, s-ar putea să dau de aeroport. Stai. Te rog eu frumos, te rog. Alergă, bă, prostule, nu mai stai. Cred că am dat bine, cred. Nu sigur. Da, m-ar trebui să fiu oarecum bine. Încărcător, vai! Sunt portcan. Am mai scos niște glanțe pentru că deja acum sunt... gata, deci chiar. Băi, sunt hungry pe portocaliu. Am terminat un timp pentru că mamă, dacă te să aici, uite-te numai. Da. 2 în 4 ori. Dar multe arată cam ruined. Da, și 2 în 4. Câte glanțe ai de în 4 chiar? Nu știu și, nu, stai. Cerc să le număr 60 așa. Nu mă așa ne fac la după 30 de ani, putem de trot, 80, 200. Fa, trebuie să ai multe, că eu găsesc. 300, 329 cu 359, 389, 409. Ai auzit? Da, am auzit încărcat. 449 cu încă 25. No, gata. Asta a fost o încărcătură cam scurtă, deci nu e în 4, că nu. Când ai în 4... No, perfect. Stai să testez, eu scot acum glanțe și eu. Nu, dacă eschez, n-are nicio șansă împotriva asta. E că dacă îți dă direct headshot. Nu eschez, cred că e... Mosin! Mosin ar putea să fie. M4, sigur, nu, deci ăsta... Da, rifle sau ceva. Mhm, chiar mai bine zici că noi... Rifle sau shotgun sau ceva. Deci, numai dacă are M4 ar putea avea o șansă, altfel nu. Ai auzit? Nu, cei că nu eram atent, zice-o fost, că eu vorbeam și atunci. Spli sau ceva, mă rog, sunete de luptă. Băi, dar unde am ajuns? Avem două supresoare pristine de M4. Păi adică da, al meu era pristin. Și a tău. Și a meu. Acum am văzut. Păi, dar unde naiba sunt? Nu. Deci nu cred. Eu alerg de 40 de minute în continuu. Clar. Din... Deci știi unde am ajuns? Așa, după tine. Nu. Am ajuns în Sovievski. What? Da, de acolo uite pe Azure Vibe și ajungi în 5 minute. Da, știu, dar eu nu folosesc Azure Vibe, știu și pe ăla. Bine, bun. Atunci. Înseamnă că știi drumul pe unde stai. Da, știu. O să-mi ia ceva. Eu știu drumurile deja, până în Cerno și alea, chiar nu mă interesează. Berezinos, Vetos, Like și aeroportul ăsta. Lambermill, știi astea. Da, bă, în Balota trebuie să ajungem cumva. Da, mă duc eu acolo și mor, știi. La nu e multă lume în Balota. Cel puțin pe update-urile astea noi. Păi nu, și... Mergem o oră, ajungem acolo, luăm loot, nu mai avem ce face și apoi ce? Ne întoarcem o oră și ca să murim. Nu, schimbăm serverele. Și apoi ce? Da, sunt 6 hangare acolo. Murim glitchuiți, așa o să se întâmplă, o să murim glitchuiți. Exact, o să fie mișto. Foarte. Eu vreau... Ai auzit? Da, am auzit. Tinho! Cărcat, eu zic că e Mosin. Am asta. Nu știu, mi se pare că SK, din câte știu, armele trag și încarcă totuși mai multe feluri, adică M4. M-aș duce Rambo, dar acum nu, că... Să ajung și eu. Aveți nevoie să iau încă un încărcător de 40 de M4 gol. Da, e ruin. Nu, asta nu-i. Ce mă? Da, nu trebuie. Aruncă-l un pic. Lasă, că l-am luat, e pristin. Și ce faci? Nu știu, dacă vă trebuie, ziceam și eu. Nu miră.
Mie mi-e eroruind. Bă, să mor, care-i faza, deci nu înțeleg. Mă rog. Uită-te câte iteme. Și câte ai... Și câte chestii sunt iteme. Doamne, dacă ajung... Nu iteme. I'm extremely fucking hungry. O să mor de starving. Ai auzit? Din nou. Uite, split. Da. Cum treacă auzi tu? Eu l-aud de la voi, adică e un bug, odată dacă mori lângă voi aud totul, aud încărcat tot. Vă zic eu când încarc următoarea dată să audă split. Și voi nu reacționați, nici cum. A, am auzit un zombie. A, bea cineva, bea cineva. Acu zombie din nou, acu zombie din nou. De are dreptate. Păi liniște. Acu au zis zombie. Da. Dar acum crezi că ești pe drumul bun? Nu știu. Păi iau pe drumul ăla primul, știi, cu al tău ăla de ocolești, jumătate. Dacă nu mi-e... Ăla Zino, bă! Dar nu, am luat-o pe la tine pe unde ocolesc. La vapor? Da. Ah, ok. Split. Încarcă. N-am să încarcă. Am aj... What? A, split. Aud toate split-urile. Și pregătește glanțele, tipul. Știi, și dacă îl prind, chiar când dă split, știi, îi trag un headshot, l-am făcut praf. Dar deci, care cască sunt șanse să... Stai, un kill, două... Băi, I'm starving, I'm starving. Am avut ziua aia cu 27 de kg într-o oră, aleargă, bă, prostule! Deci mă disperă, deci mă disperă în ultimul hal. Am ajuns unde e o piatră mare ceva. Am ajuns la cetate! Ce? Andrei, unde e cetatea față de... What? Înseamnă că tu ai mers în continuu, în continuu spre nord. Bă. Și cum? Urcă-te pe cetate și omoare-te. Cum? Am intrat într-o casă așa și e goală, din piatră făcută. Bă, Andrei, și urcă-te pe cetate și omoare-te. Să trag și tu, te rog. Trag și eu, da, mă nu... Nu m-a sponsor. Da, e... Ai mai fost luată în cetate, Andrei, da, și... Da, m-am dat spawn de vreo. E mică, e așa ceva mică, nu? Adică nu e chiar o cetate, e ca un turn. Păi și pe ăsta nu se pune ceva. Da. Castel. Și nu pot să urc. Bă, eu trebuie să merg ca să urc pe el. Păi da. Eu mă dezbrac. Așa. Și cam, să ghicesc, am trecut pe lângă ăsta, pe lângă aeroport și nu l-am văzut, nu? Da, super. Clar. M-aș uita pe iZurvival, încă de știu drumul ăla tot duce spre... Ar trebui să ducă spre cetate, așa ar fi logic de acum. Vezi, de acum ajung, uite, niște scări, da, văd scările, gata. Pot să mor pe ele să mă sinucid. Am 2% la baterie, să încheiem episodul până nu mi se stinge telefonul. Ok, hai, pa. Nu închide episodul până nu vii tu sau până nu-mi ne omoară. Mi-am rupt piciorul! Pfuuu. Nu. Nu dai bleed. Mă urc, nu, mă urc din nou. Poți. Da, nu mai știi. Pe burtă. A, tot s-a pus C și chestii. Ba, nu ți se ridică caracterul când urci. Ba, da. Nu, așa, da. Am ajuns? Asta mi-ai spus tu, Andrei, știi că... Mersi, închid-o la... Mi-ai spus într-o zi la școală că dacă ai rupt... Piciorul și urci pe o scară. Da, mi-am amintit că l-am venit să robi la mine și era un deal, mă rog, la scară și... Tata! Iuhu! Be! Nu! What the fuck? Deci m-am aruncat din vârful, deci din cel mai de sus de la am urcat. M-am aruncat și în timp ce cădeam am sărit și mi-a amortizat căderea. Nu mai urc o dată. What the fuck? Uite, doi, am patru. Gata, rale, și acum grăbește-te. Sper să-mi dea spă un pic lângă hangare. La cea nebunie. Nu cred! Ce? Nu! Ce? Ce? La alea trei case. Băi, caută un zombie să ceva să te omoare, că e foarte departe. 10 minute faci numai până în lampă-l mine. Bă.
Cred că e cineva. Da, și eu. Auzi un zombie de la voi. A, uite, un zombie perfect, nu era de la voi. The hit, tata. Era așa de la noi. You are dead, ok, escape, respawn. Te rog un spawn bun, te rog un spawn bun. Și acum mai dăm mijloc prostietăți. De obicei dau spawn pe o coastă, știi, de insulă, mă rog, nu insulă, peninsulă, să zic. 4, 3, sau pietre, apă, nisip, 1, 0. What? Ce? Mi-a dat spawn la pietrele aia dintre Sobievski și Vapor. Bă, foarte bine, du-te la... Vezi bune, deci vezi, dacă te duci un pic cu apa în stânga, o să vezi vaporul, nu? Da. Nu, ajungi în 10 minute. Hai, noi trebuie să o mai ținem, așa. Mai stați acolo, ce așa, sper să nu se desponeze itemele. Nu cred că se desponează niciodată. Nu, deja corpurile oricum numesc corpurile. Corpurile nu mai niciunul, e bine. Bă, eu dau split. Am dat o intersectă, băi, am dat în locul unde se intersectează șina cu strada. A, uite vaporul. Perfect. Okay. Vezi, să ai grijă să nu treci de drumul ăla care e în stânga și să te tot duci până în Svedos, like. Bă, Rares. Da. Stai, nu. Hai, odată, intră, domnule, dacă e cineva. Să mai iasă din lume, frate. Mi-ar plăcea să fiu admin Svedos. Fuuu. Uite-o, Bambi. Hello, guys. Hello, buddy, what's up with you here? Yeah, I'm Bambi. E un Bambi aici, să mă urmărește și-mi dă pum. Leave me alone, I'm just a Bambi who want to get a real nice day, so I'm a friendly guy, don't worry. Mamă, bă, du-te odată la aeroport. Îmi pat pe ăsta, îmi dă tot și mă alertă. Bă, deci dacă mor iar. Deci dacă mă lasă unconscious, dau vina pe tine, Andrei. De ce? Eu că m-aș întoarce să-l bat. Că-l bat acum întorc. Gata, mă întorc cineva. Ia-mă de aici. Take that, you piece of shit. Și dacă... Oh, a căzut. Cred... Da, nu se mai mișcă. Poți să mă uit la el în inventar, că chiar unconscious. Lasă acolo. Lasă pe jos, sper să nu se trezească prea curând. Ok, să băgăm în continuare sprint. Sunt la locul ăla unde tăiam eu micul colț și șor, mai știi? Sunt destul de aproape. Split, nu? Da, și încărcare. Așa. Așa de... Aș vrea numai să nu intri tu aleși aici și să te omoare un tip. Exact, asta, deci dacă se întâmplă asta, mă las de Daisy. Eu mă las de Daisy. Bă, știi ce te faci? Unde se făcea glitch-ul de vedeai până aici sus? Jos. Uh-huh. O să mergi sus, jos să faci glitch-ul, că bă, dar veniți voi să mă ajutați, ce naiba. Unde să venim, mă? Să copăi unde să stai sus, nu puteți să coboră lor și să țineți ținta pe scară. Să țineți ținta doar pe scară. Bă, și dacă e un tip în laterală și ne ciuruiește, eu n-am de gând să ies din casă, din cameră. Bă, e foarte sigură. Foarte nu e, fiindcă eu am murit și eu și Andrei. Rog, în afară de glitch-ul ăla, nașpa... Dacă mă gândesc, tu ar fi trebuit să stai în locul lui Andrei. Noi doi cu M4-ul Andrei în colț. Așa ar trebui să fie. Ce mă, la ternă? Aici? Băi, după ce mi-a M4 nu părea așa și adică mi-ar fi stare să mai rămânem puțin așa cu puțin aventură. Să mergem și la cealaltă chestii. Dar mie să nu fie acum vreun boss, să se trească vreun de ăla, să fie pe Police Station, doamne, pe chestia aia și să... O, e corp une aici. Ia să înceare, are un rain jacket, nu-l iau cu și așa. Pa, gros de altele. Raincoat, adică? Da, raincoat, îmi place să zic rain jacket. Lumă cu mine. Aici sunt numai chestii ruined, din păcate, adică... Nu, vreau să zic, nu, sunt numai veste ruined, assault vest ruined. Cred că sunt două sau trei din alea verzi. A mea este unul pristin. Ăla cu Magnum, e pristin. Da, eu vreau acolo. Da. E a tău rară și ăla. Da, știu. Nu sunt chiar toate ruin, numai n-am pus destule. Știu că ai backpack garantat, deci este un backpack pentru tine, clar. Este unul portocaliu, să-l iei la portocaliu care era și a tău. Unde e Este, nu se vede de pat, de unde stau. A, îl văd acum. Da. Ce? Ce? Bă, nu vă, mi se întrerupe. Andrei? Da. A.
Oh, am încărcat. Păi știu că așa, bă, așa, se, așa încarcă pistolul, mă. Frate, mă protejez un pic să văd dacă așa încarcă un pistol. Da. Pistolul lui, stai să văd dacă trage. Nu trage pistolul. Bă, Andrei. Da. M-a rugat un pistol care are un... Aș închide și v-aș suna ea, da. Că îmi tot arată că e o problemă cu apelul și nu știu ce. A, nu, gata, gata. A ieșit Rareș. Ai grijă, ai grijă, ai grijă, ai grijă. What the fuck? Stai că mi-e sună, protejează-mă un pic. Alo? Alo, mă, nu v-a dat nou mesaj da. Nu știu de ce a ieșit și vreau să scriu, dar... No. Mie îmi dădea nou mesaj de zis. Eu am ieșit? Nu, da, eu. Da. Mie mi-a dat nou mesaj de zis. Adică, mă rog, nu v-a dat? Tipul, nu știu de ce. Nu, uite-te. Nu, mă, pot să dau drink, inject. Mamă, ce bine. Nu știu, da. Mi-a picat netul mie, dar... Dar, Loris, dă-te un pic să iau niște chestii în gas, că nu se mai poate intra. Ia-le rapid. Hai că oricum sunt acum eu văd hangarele în depărtare. Vai. Te rog, hai. Mamă, dacă ajung o să fiu așa de fericit, dar ține splinta pe scară pregătit. A, splinta da cineva. Ce mare-i pesta asta, mă. N-am luat să iau. Lasă că mi-o iau eu, nu mai lua. Poți să-mi iau, mai bine nu mai lua nimica. Hai, lasă-le acolo. Măcar, acum azi la baltă, nu mă opresc să beau. Mai bine așa. Da. Dar să mă protejați. M-am bătut cu băul așa, am puțin sânge și m-am bandajat cu Rex. Bea, și care a băut dintre voi? Nimeni. Am auzit băutura. Haideți că am trecut de băltucă. Ar putea cineva să... Nu știu cumva să... Nu știu să mă asigur că nu e nimeni în casă. Chiar nu vreau să mor. Deci... Mă uit eu pe geam să-mi... Aș da orice să nu mor. Deci, aș fi așa de fericit să ajung să nu mor. Că sigur e cineva la Snipe, frate, și sunt sigur că e cineva în, în clădirea cealaltă. Uite, gata, vă hangarele bine. O, o zice cineva hello. Da, o zis, o zis. A, de ce nu pot să vin, mă opresc. Da, te se aude. Omorâți-l. Îs doi. Omorâți-i. Îs doi. Mă opresc, că m-am oprit. Da, ce rare, ce zi? Vorbesc între ei. Sunt foarte, sau de aproape rău? Da. Ah, shit, can you maybe on my plan, you know? Epic, trebuie să intrați în plan. Eu, a, deci nu pot să vin, eu sunt între brazi. Ori sus, ori jos. Ce ți-mă, mă? Eu dacă eram, mă duceam. Camera de jos or sus aici. Bă, frate, dacă eram în locul vostru, mă duceam, sincer. Camera de jos e mult mai sigură decât camera de sus după mine, fiindcă de acolo poți să ieși prin pereți în camera de jos, știi? Și vezi dacă vine cineva. Dacă aici am stat să... Da, știu, înțeleg, eu n-am zis nimica. Am zis pur și simplu că e mai sigură. V-am pus pe zi. Sus, sus. Unde? Voi? Sau... Păi se aud foarte aproape. Și ce zic? Nu înțelege. Nu m-am pus pe Z, deci eu văd bine ambele. Stai, stai pic. Așa, gata. Îți pregăti cu mouse-ul. Eu sunt într-un fiș, na. Mi-am șters mâna, că... Dacă nu erau ei, acum ajungeam la voi. Eu stau într-un fiș și... Nu, sunt aici.
Acolo practic, ca fac mana. Top, nu trebuie brazi. Ce spun eu să faci? Să mergi lângă clădire. Da, și fă glitch-ul, știi? Nu mă, fii atent, drare. Pe lângă clădire. Să te uiți pe geam dacă e cineva în celulă și dacă e cineva în camera de jos și dacă nu e nimeni în astea două, să te uiți cu glitch-ul unde să ia. Da, de ce să urc? Oricum mă omoară dacă intru în casă. Eu n-am nimic, aș fi tu necuraș. N-are aici un rău zice ceva. Bă, voi aveți arme, cum să stați așa ca fricoși și să nu atacați? Bă, suntem un dezavantaj dacă urcă, dacă... Cine îi face prima mișcare la ușă, e un dezavantaj. Bă, dacă deschizi ușa, tu n-ai dezavantaj. Chestia e că dacă ești... Dacă deschizi și ieși, ai dezavantaj. Nu. Și poate aia chiar în fața ușii și își ținta pe ușă atunci când se deschide ușa. Dacă, păi tu deschizi ușa, te dai rapid și Loris în pușcă, știi, și are în pat. În cel mai rău caz mor tu, dar Loris ar fi să-i omoare pe aia de. Și dacă vă omoară, am fost îmbelită. Păi mi-ai auzit? Mai vorbesc? Da, eu aud foarte bine. Și ce, vorbesc în altă limbă sau ceva? Nu, în engleză, dar e gen o fată sau un băiat, mi se pare că e o fată de gen... 11-10 ani și spune hi, na, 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 Da, nu știu, mai zic că... Bă, eu ce aș veni momentul ăsta, atunci cât de mult vreau să vin, dar am cum. Ei, nu putem nici cum să vedem prin glitch-uri. Că dacă i-aș vedea, știi, mi-ar fi ok, că... Andrei, mai auzi? Dacă mai trec 5 minute și nu i-au zis, vin. Aia, că eram cu voi, mă duceam Rambo, că n-aveau cum să trag așa repede. Că ieșeam efectiv super rapid și trăgeam după ei, știi? Nu ieșeam așa încet, că cât mai deschideam. Cum deschideam, săream rapid și n-aveau cum să mă împuște. Și dacă nu stabilizați etajul vostru, vă uitați prin glitch dacă sunt în camera de jos. Dacă nu sunt în camera de jos, înseamnă că-s pe hol sau în celulă. Și dacă-s pe hol sau în celulă, îi văd eu, știi? Și așa am putea să faceți strategie. Nu, bă, știi cum zic eu? Eu zic să te uiți de afară pe geam cu third person dacă sunt celulă. Bă, pe mine mă omoare oricum de la sus, de acolo, de la snipe. Dacă dar nu sunt acolo, că sunt clădire. Bă, stai puțin să vă explic cum să... S-a auzit iar, hello? Da. Bă, eu aș veni, bă, să mor eu, dar dacă sunt ăștia acolo... Bă, fii atent, știi cum să faci? Vino, stai pe C, cu third person și uite-te prin gratis dacă sunt celulă. După aia du-te și uite... Dacă nu sunt celulă, sunt la sus acolo și dacă urc, mă împușcă. Ce vrei? Nu urca, nu intra în casă, ocolește casa și du-te la celălalt geam din casă, din clădirea de jos. Bă, și eu nu. Și uite dacă sunt acolo. Nu fac așa. Și dacă nu sunt acolo... Bă. Intră și du-te nu în clădirea. Nu fac strategia asta. Noi suntem fricoși, nu? Da, eu n-am armă. Dacă aveam armă, eu făceam în locul vostru păi chestia. Păi tocmai mai nu ești expus dacă faci asta. Vai de capul meu. Eu nu fac asta. Aș fi făcut dacă, măcar un magnum dacă aveam acolo. Dar ăia vorbesc, deci clar sunt cu voi acolo. Deci eu dacă intru e moarte sigură pentru mine. Dar nu înțelegi că nu trebuie să intri în casă. Bă, și pe din afară pot să fie aia. E cât timp n-ați mai auzit voci? 30 secunde. Văd pe cineva. E un Bambi. Unde? E în fața casei. Acum pleacă. Am auzit Split? Hello? A intrat unul în casă full geared. Nu era, nu era militar, nici police geared, nu era, avea cască de motociclist roșie și ies, și bea acum cineva. Îi auzi? Help me, help me, da. Tu te mă, și-mi puși. Păi dacă și-o auzi mai tare, știi? Băi, eu ce... Mor eu. Bă! Păi destul de sigur că sori în casa de jos. Ok, eu vin și fac chestia asta. Nu mai... Care am încărcat? Berare, și deci nu o fă dacă dai vina pe mine când mori. Băi, deci fie fac chestia asta și nu dau vina pe tine, numai dacă deschideți ușa și vă uitați dacă sunt la etaj. Dacă nu sunt la etaj cu voi, eu vin. Fiindcă urc direct, deci pur și simplu intru pe în casă și urc, nu mă mai uit nicăieri. Dar am încărcat.
Aia nu știu că sunteți mă acolo. Că altfel nu mai vorbeau. Ba da, au vorbit. Acum câteva secunde. Chiar mă, bine ce n-areș. Dar au vorbit, i-am auzit. Păi da, asta zic mă, și dacă, dacă știau că suntem aici, nu mai vorbeau. Exact, și nu-și mai încărcă așa și încă. Încarcă, cine a încărcat? Ei. Ăla e în patru, apropo, încărcatul ăla. Da, eu stau așa degeaba că n-am. Și mor de starting. Sunt hungry pe portocaliu. Eu n-am ce să fac, nu pot să mă duc. Dacă mor, dacă mă duc, mor. Asta e, măcar să deschideți ușa, e singura chestie. Cineva cereale să orez. Păi duceți-vă rapid, acu' e ocazia voastră. Nu mai am urmă. Bă, știi ce? Eu... O, o, ia sub. Duceți-vă, mă, că e ocazia voastră acum. Așa, Lori, stai acolo. Unde e? Unde stă Lori? Bă, trebuia acum era ocazia voastră. Bă, deschide ușa, e mort. Știi cum? Păi da. Ia, auzi, e aici, e sus. E sus, cred că... Să deschideți ușa rapid și să trageți. Nu, mă, n-avem șanse dacă... Bă, să mori, eu n-avem strategie. Eu cu Diana așa făceam și am făcut la kill-uri, deci am rupt cu kill-urile. Deci Diana, cum auzeam, ăia nu se așteaptă, frate, să deschizi ușa tu. Că ea știu, practic, că voi știți că-s acolo. Trebuie să te gândești prin psihologia inversă. Ei cred că voi nu știți că sunteți acolo. Știi? Și ei nu s-ar aștepta să creadă că noi credem că ei nu sunt acolo când vorbesc în continuu. Nu mă, când voi credeți că sunt acolo. Și ei, îți dai seama că dacă tu, uite cum faci acum, tu n-ai fi ieșit la ei. Și eu cu Diana, eu că iauzeam și zic hai că ies. Și direct deschideam ușa și vedeam și trageam și omoram. De ce-ți un pic, un pic, mă rog, toți. Sunt doar doi. Și plouă acolo. Bă! Cred că-s trei. O, oh, M4, am auzit. A tras după mine, băi. Și cât de clar l-am auzit. Da, bă, prostule, jos, ce faci? M4 acum. Aoleu, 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 îl aud. Trage după mine, băi. E bă, din trage, că eu aud în stânga și acolo e. Eu sunt pe câmp, dar după pom și sunt și departe. Nici cu acogul nu cred că mă ia. Bă! După mine a tras. Dacă vine pe câmp, ieșiți voi și-l împușcați. Bă! I-am dat. Nu, doar tras în... După mine trage. Mă tras și în casă. Nu știu, dar eu aud bine. O, oh, îl văd, îl văd, e după al doilea hangar. Tipul care trage pe-n patru. Ăla nu e o problemă. Pentru mine. Păi pentru voi, da. Ăla n-are viziune nicicum pe mine. Îl văd, se mișca. Vine spre voi. Să vine, să vine. Bă, dacă, dacă eu omoră pe ăștia de sus, știi, le ia loot-ul și eu mă duc la ei. Da, mă, uite așa. Te rog. Deci dacă se... Bă, de ce eu stau aici ca un prost să ne restateze din cauza că... N-am venit strategie să ieșim. Dacă o să stați așa, ei să știu că sunteți acolo, mă. Și de unde? Și de unde o să intre? Păi s-a uitat prin zi ce naiba și... Oh, văd mișcare. Și ăștia fac așa split-ul și astea ca să vă ademenească, încep să cred. Că deja au încărcat și au dat split de mult, prea multe ori. Și ei fac așa, ei zice că o să stați așa la, la nesfârșit. Până îți dă nou mesaj receive. Dacă ești one minute, mintil, receive eu direct bani. Ce faci? Direct vin spre voi. Servera pentru anii. Bă, ce am putea? Dacă vine aia până la No Message Received, stăm aici până la No Message Received și apoi ies, ieșim, că o să fie No Message Received, nu se salvează. Da, și eu rămân fără item. De când ați mai auzit încărcat și chestii? Nu, noi, Lori, să așteaptă. De când ați mai auzit încărcat și așa? Vezi, Lori, că nu pot ajuns acum. Bă, n-auziți? Bă, ba da, dar n-am mai auzit de câteva... Un minut, să zicem, că au tras unul cu M4 și atunci eu hai că vin voi, hai că eu vin.
Și gata, era prea cald. Eu vin, Andrei. Dacă deschizi ușa să-mi spui că tu ești, da? Dacă da. Cumva reușesc să apuri. Să fii foarte precaut și să te uiți de din afară pe la geam. Eu dacă mor, nu mă mai joc Disney. Cel puțin o perioadă. Oh, shit! Eu am tras. Ce? Eu n-am auzit. Eu am tras. De ce am tras? Nu știu de ce am tras. Ce, mă? Eu am tras. Ce? Fix acum când ajung la voi am două frame-uri, mă. Aveam gloanțe încărcate și am tras unul și mi-a dispărut toate. Stai că mă duc să mă dacă-i... Bă, îi văd pe aia doi ai voștri morți. Unde-s? În camera de jos morți. N-au haine pe ei. În camera de jos morți? Hai că vin. Băi, unul e unul aici, tu ești Loris? Nu. E unul la ieșire, e unul la ieșire, l-am văzut. Vedeți că e stă la scara acolo. Ce vedeți scara? Că e cum ieșiți voi. Deci fiți atenție, în locul unde stătea ăia, mă. Cu M4. Ăia doi? Da, dar eu doar unul și are da. M4. În colțul ăla de stăteau ăia doi. Da, în colțul ăla e unul cu M4 și e cu ținta pe scări, era cu ținta pe mine. Puteți să ieșiți la pici și să-l împușcați, deci era cu ținta pe scări. Trage după mine, trage după mine. Bă, rare, știi ce? Bă, ajutați-mă, vă rog eu frumos. Băi, rare, știi ce să faci? Tu ce? Mai fugi de câteva ori pe acolo, pur și simplu în fața ușii ăla să stea cu ținta și să dacă vine după să... mine, dacă vine după mine, știți că nu era nimeni în casă. Deci în casă de fitele. M-a omorât! Nu mă mai joc, deci să mori, nu mă mai joc. E hacker, vedeți că a tras prin zid. Deci a tras după... N-avea de unde să mă omoare. Deci n-avea, efectiv, n-avea de unde să tragă. Deci era doar în casă unul și în rest nu mai era nimeni nicăieri. Deci nu mă mai joc, eu mă bag la mai întâi. Mori, și oricum vă zic să ieși să-l împușcați, că era pe ținta pe mine, nici măcar nu era atent la voi. A, nu, că ce, că ne e frică. Voi aveți deja bani în patru, cel puțin Loris. Tu trebuia să ieși să-l împușc, așa asta e strategia. Când eu îi distrăgeam atenția și tu trebuia să tragi. Dar cumva split? Nu știu, dar n-aveți nicio șansă, e hacker oricum. Și dacă omorăm hacker? Cum omorâți, nu-mi pas, chiar așa nu mai-mi pas. Zombie. Foarte special. Eu nu mă mai joc de zi, cel puțin două săptămâni, nu cred că mă mai joc deloc. Chiar mai nervat și m-am plictis. Unde e bă? Da, voi să stați așa vreo oră și să ziceți la unde e, unde e. În loc să ieșiți la să vă bateți, băi. What the fuck, trage în pereți. Ți-am zis, dar după mine a tras prin perete, băi, și m-a omorât. Deci eu eram în, afară din casă, jos, într-un colț. Și ăla de sus de acolo îl vedeam prin glitch, a tras în mine. Deci prin pereți a tras. Băi, acum încarcă, trebuia să te duci. Hai, în flex. Options, resource pack. Da. Rapid, să-mi iau kit-ul. Nu! Nu! Mi s-a deconectat mouse-ul, fix, să-mi iau kit-ul. Bă, nu cred. Deci, eu la spawn am deconectat mouse-ul. Te rog frumos. Te rog frumos, deconectează-te. Da, normal. Vorbește. Andrei. Nu, îmi pasă. Sper să vă omoare. Așa nu ce ești din conversație dacă nu mă ajungi zi. Nu, eu stau că n-am cu cine vorbi. De ce ai vrea să vorbești cu niște tip care vrei să fie omorâți?
Păi, a, tu cum făceai când erai pe Police Station? Ia mai zi. Ce? A, cum ai zis tu, că am zis că nu putem să ieșim din cauza ta și sunt mare și tu ai zacin, bine, îmi pare. Așa că nu zici și tu. A, e, în episodul de... Eu m-am uitat. Deci e episodul pe YouTube. În ăla cel mai penultimul, nu ăla din biserică. Când te-a omorât ăla pe tine. Și ai zis după ce te, când am zis noi că nu putem să ieșim și că suntem blocați și sunt mare, ai zis, a, ce bine îmi pare. Așa că să nu zici de mine că nu. Da. Și tu n-ai murit. Și tu n-ai murit din cauza noastră atunci. Și nici eu nu pot zic că am murit din cauza voastră. Am murit că n-ai ieșit. Am murit că, din cauza ta că tu mai ai pus ideea asta în minte, Andrei. Ce? Bă, what? Ce glitch-uri tâmpii. Ce idee am pus eu ia zi? M-ai pus? Tu m-ai pus în mine. Bă, ai zis că nu dai vina pe mine. N-am zis asta. Tu ai zis că nu, să nu fac dacă dau vina pe tine. Și mi-am zis că o să dau vina pe tine. După ce a zis Lorista, ce stăcea să puțin, puțin. Oh, fuck! Mișto hacker, boss. Ești admirat. De ce ai ieșit? Nu știu. Ce ai făcut? Din ce ai ieșit? Aș putea să fiu un om, știi, să-mi pun arma în mână, dar să nu stau cu ținta, știi? Numai 6 în 6 foarte mari să mă urdești. Oare ce are sensibilitatea? Dacă aș putea să văd unde e, m-aș duce liniștit. Eu știu unde e. Era la, n-auzi, la scară în colțul ăla. Și pe la etaj cu voi, la etaj cu voi e. V-am zis. Tipă, ia uite-i doi în tim. Salutări, băieți. Că nu mai era niciunul. Sigur. Uite. Ați pleznit cu primul. Hai, ați pleznit și al doilea. Super, m-am dus după ei. Și m-am blocat. Iuhu. Oh, fishing dick. Așa. Stai aici. Stau în sword-ul aici. Asta pe mine, asta pe mine. Asta aruncăm. Asta aruncăm, ok. Uite-l pe ăla. Deci e sigur că e singur. 100%, băi, l-am văzut clar. Ce are? Poate mai e unul în cealaltă parte. Spune-mi ce are. Nu era, mă, că i-am urcat. Era full military gear, dar avea ghiozdan verde. Mamă, de... Am zis că ești tu prima oară. Ne-am putea să... Câtă nebunie, băiat. No, bun, deci eu cred că ies acum. Stai. Eu... Nu, să mă mor. Dacă mor... Mă bucur. Bă, la Loris nu prea, adică n-ați știut. Nu mai zic nimic, mai bine. Fac din gură și gata. Bă, dacă mori, ala oră să fugă. Și atunci încerc să-ți iau din lucru și ies. Ori o se bandajeze și dacă se bandajează, e mort, că l-o muri. Sunt doi pe și mine. Hai că vin eu aici mai aproape, tu ieși și vezi. Oh, ce combo cu fishing rod. Mamă, n-am mai scăzut atâta timp și nu mi-am pierdut skill-urile. Oh, un timp de 2 spart, perfect. Ia uite, uite și pe al treilea. Nu! Să mă duc eu unde erai tu înainte, Lori, sau ai vrea să zic... Stă la ușă! Ăsta e hacker, frate. Îl văd! Îl văd! Stă cu ținta pe ușă. Nu stătea, stătea pe scară. Unde-i? Ce ai făcut? M-am blocat undeva. Nu tu, mă, că-mi pasă ce faci tu. Mamă. Deci, dacă eram pe Daisy, acum te împușcam. Deci, te împușcam, știi cum ce headshot te dădeam? Am împușcat. Mort? Da. Hai afară atunci. Da. Vezi? Eu când vă zic... Încerca să se bage în perete, știi cum plinciu. Eu când vă zic, duceți-vă la el să-l omoriți. Nu, că ne omoară! Să vedem ce are, dar cine încarcă, mă, sigur la eu. Nu, deci să mor eu. Eu zic... Bă, aveți eu vă zic, haide, ieșiți afară, omorâți-l, nu știu ce.
ci că nu, ne omoară dacă e. Și direct l-ai omorât, vezi? Și acum din cauza ta a murit și... Nu din cauza ta, e din cauza că nu m-ai ascultat. Vreau să fie ca voi, nu ca mine. Ce, eu n-am strategie deloc. Ce e strategie? Bă, hai, Andrei, hai afară, hai, hai afară, te rog. Ascultă-mă și hai afară. Stai, stai că avea un tip glant, niște glanțe deschise, stai să le iau rapid. Dă-te, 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 te rog, te rog, dă-te. Ia stai, bă, am ieșit. Hai. Intră înăuntru, intră înăuntru, închide ușa. De ce? Te rog, închide-o. Să stau să-mi aranjez. Am dat să ieșim afară. Am scăpat cu punculeț. Stai că eu dau split. Am 3 morfine. Bă, la mor, mă, ce naiba. A, doruin. Bat eu pe tine. Cocofish. L-am bătut pe Cocofish. Oh my fucking god. Nu pot să cred. Și câștigă Lori. Fiindcă eu zic ieșiți, nu știu ce, deci o să zic chestia asta. Până când Andrei, ieșim? Da. Să ieșim și unde să mergem, totuși? Eu nu știu ca să ieșim, că... Uite pe ăștia doi în timp. Hai să ieșim. Băieții? Da, așteaptă. Mai faceți? Ia uite domnul ăsta de cu spatele. O să mă numesc Rex. Bă, așteaptă, Andrei, unde ești? Hai, afară, am ieșit. Aaa, așa să ieșim. Ce vrei ai? De pe server, adică, dă-te. Uite, fugi, Crex. Că nu avem ce, știi? Jumate de inimă. Hai, dreptate și... Crex, pleznește hackeri, așa o să mă numesc. Stai, stai. Ia s-am câștigat, gata. Tu bei! Mamă, primul meci de 2 săptămâni și l-am câștigat. De nebunie. Hai să ieșim, ieșim. Mai dăm luna acolo, stai. Hai. Am ieșit. Mamă, mă, deci am, cred că vreo 500 sau 600 de glonțe de M4. Am, ăla, știi mânerul ăla, ca lumea ce l-avea și rare și numai l-am luat de la tip. Am, cred că tot pristim pe M4 și am ăla cu bulinuță. Ok, bă, dar cam atât în acest episod. Unul mai lung și mai special cu ceva... Super șmeche! Super ceva... tâmpit, super tâmpit în care eu vă zic să vă duceți și nu, nu vă duceți, ce naiba, și fix când mor eu vă duceți. Bă, dar m-am uitat prin ușă. Dar m-am rugat jumătate de oră să mor eu, să vă duceți și vă duceți după nici ce mor. Nici nu știa mor. Că eu pot să fac glitch-ul ăla prin ușă, că mi se părea, știi, că nu merge. Dar am reușit și l-am văzut în... că vroia se mișca, știi, se ducea pe burtă spre locul ăla unde te poți băga în perete. Și el a tot încercat să se bage în perete și a intrat în el, știi, și gata. Ok, nu uitați să lăsați un like, un subscribe și un share și ne vedem data viitoare. Pa!